Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Zlatirkoglu, cunoscută pentru prezența sa precaută și misterioasă pe rețelele de socializare, și-a surprins urmăritorii cu o postare recentă care, deși nu menționa niciun nume, i-a făcut pe mulți să se întrebe dacă nu cumva era o glumă la adresa fostului ei partener, Halil Ibrahim. Postarea aparent inofensivă era plină de un ton atât de enigmatic încât a devenit rapid un subiect de conversație printre urmăritorii ei. Zvonurile despre relația dintre Zlatirkoglu și Halil Ibrahim, care fusese intens discutată în ultimele luni, au început să reapară. Actrița, cu calmul ei obișnuit, nu s-a limitat la a clarifica nimic, dar reacțiile au fost imediate. De-a lungul anilor, Zlatirkoglu și-a păstrat viața personală relativ privată, dar relația ei cu Halil Ibrahim, marcată de momente de intensitate emoțională și o mare atenție în media, nu a făcut excepție. Deși amândoi încercaseră să-și țină dragostea departe de lumina reflectoarelor, atracția presei și curiozitatea publicului păreau să nu le dea răgaz. Totuși, în această nouă postare, Zlatirkoglu a arătat că, în ciuda tuturor lucrurilor, este încă capabilă să-și lase gândurile să fie cunoscute fără a fi complet explicită. Postarea a constat în câteva cuvinte însoțite de o imagine simbolică. Nu au existat mențiuni directe sau explicite, dar pentru cei care au urmărit relația dintre Zlatirkoglu și Halil Ibrahim, cuvintele păreau să aibă o greutate specifică. Uneori, cuvintele sunt inutile, dar sentimentele rămân, se spunea în postare. Un comentariu aparent simplu, dar încărcat de semnificație pentru cei care cunosc povestea din spatele acelor cuvinte. Oare Zlatirkoglu sugera că, în ciuda distanțelor și separărilor, există încă ceva ce rămâne, ceva ce nu poate fi șters? Reacțiile de pe rețelele de socializare au fost o reflectare clară a intensității sentimentelor pe care mulți încă le nutreau față de acest cuplu. Unii urmăritori, văzând postarea, au asociat imediat cuvintele cu recentele conflicte dintre Zlatirkoglu și Halil Ibrahim, în timp ce alții au apărat poziția sa, subliniind că nu tot ce a postat trebuia să fie o referire la viața ei amoroasă. Totuși, faptul că postarea a coincis cu anumite evenimente recente din viața ei personală a atras privirile urmăritorilor ei către acel mesaj ca un semnal direct. Indiciul, deși ascuns cu grijă în limbajul Zlatirkoglu, a început să prindă viață proprie. Comentariile au început rapid să se acumuleze pe profilul ei, mulți dintre ei speculând dacă Halil Ibrahim fusese destinatarul intenționat al acelor cuvinte. În ciuda întrebărilor directe, Zlatirkoglu nu a oferit alte detalii sau clarificări, lăsând interpretarea mesajului ei la latitudinea publicului. Incertitudinea, se părea, nu a făcut decât să sporească curiozitatea și misterul, o tactică pe care Zlatirkoglu știe să o gestioneze perfect. Între timp, Halil Ibrahim, mereu ceva mai deschis în privința sentimentelor sale, nu a răspuns direct la postarea lui Zlatirkoglu. Dar asta nu înseamnă că era imun la zvonuri. Pe rețelele de socializare, unii dintre urmăritorii săi au început să-i pună la îndoială tăcerea, speculând dacă fusese afectat de cuvintele lui Zlatirkoglu. Unii au sugerat că s-ar putea să nu se fi simțit confortabil cu postarea, în timp ce alții l-au apărat, argumentând că, la fel ca ea, Halil Ibrahim avea dreptul să fie rezervat în astfel de chestiuni. Adevărul este că, deși Halil Ibrahim și Zlatirkoglu nu au împărtășit multe detalii publice despre despărțirea lor, presa nu a încetat niciodată să-i urmărească. Tabloidele au rămas atente la fiecare gest și declarație unul altuia, căutând orice indiciu care să confirme sau să infirme zvonurile. Poziția rezervată a lui Zlatirkoglu nu a făcut decât să alimenteze și mai mult speculațiile.
Mulți s-au întrebat dacă, la un moment dat, cei doi actori vor vorbi deschis despre ce s-a întâmplat între ei sau dacă vor continua acest dans al tăcerii și al mesajelor criptice. Postarea lui Slatircoglu i-a făcut, de asemenea, pe fani să se întrebe dacă relația lor s-a încheiat definitiv sau dacă mai există vreo posibilitate de împăcare. Unii observă că vorbele lui Slatircoglu ar putea fi un apel la o conversație în așteptare, lucru care încă nu a fost rezolvat între ei. Alții, însă, interpretează mesajul ca un semn clar că Slatircoglu a decis să-și continue viața și să lase trecutul în urmă, încheind o fază emoțională care nu-și mai are locul în prezentul ei. În mintea fanilor ei, postarea Slatircoglu a provocat reflexii asupra iubirii, a suferinței și a relațiilor personale din viața vedetelor. Mulți cred că aceste mici gesturi, deși aparent nesemnificative, reflectă luptele interne cu care se confruntă persoanele publice în viața lor privată. Viața Slatircoglu nu se limitează doar la cariera sa profesională, ci și la momentele personale care au format-o. Și chiar dacă mesajul nu a fost explicit, fanii au putut simți încărcătura emoțională din spatele acelor câteva cuvinte. Unele voci de pe rețelele de socializare sugerează că Slatircoglu nu a fost singura care a făcut referiri indirecte la viața sa amoroasă. Și alți actori și personalități din divertisment și-au folosit platformele pentru a face aluzie la experiențele lor personale fără a oferi detalii. Această nouă formă de comunicare, încărcată de semnificații ascunse, pare a fi o tendință în lumea celebrităților. Și într-o epocă în care totul pare a fi mediatizat și expus, un mesaj voalat pare să aibă un impact mult mai mare, stârnind imaginația fanilor. Deși mulți fani își doresc răspunsuri clare, Slatircoglu a demonstrat că are control asupra ceea ce împărtășește și a ceea ce păstrează privat. Actrița a precizat clar că nu se simte obligată să dezvăluie fiecare aspect al vieții sale, mai ales când vine vorba de relațiile personale. Totuși, asta nu înseamnă că tăcerea ei nu provoacă speculații. De fapt, aceste tipuri de postări, deși aparent simple, nu fac decât să întărească fascinația pe care fanii o au pentru viața ei privată. În interviurile sale, Slatircoglu a menționat anterior că viața ei personală este ceva ce preferă să țină departe de ochii publicului. Dar, în același timp, este conștientă că popularitatea ei înseamnă că până și cel mai mic gest poate fi interpretat diferit. Acest paradox este ceva ce, fără îndoială, a învățat să gestioneze în timp ce mulți caută răspunsuri definitive despre relația ei cu Halil Ibrahim, ea se limitează la a oferi mici indicii, lăsând imaginația urmăritorilor săi să completeze restul. În cele din urmă, răspunsul lui Slatircoglu, sau mai degrabă lipsa acestuia, creează un sentiment de incertitudine care îi lasă pe fani să tânjească după mai mult. Postarea misterioasă a reaprins vechi întrebări și a readus-o pe actriță și relația ei cu Halil Ibrahim în centrul atenției. Deși nu a existat nicio confirmare oficială cu privire la starea actuală a relației lor, impactul cuvintelor ei pe rețelele de socializare este evident. Între timp, fanii continuă să speculeze despre ce s-ar putea întâmpla în culise. Este acesta ultimul cuvânt al lui Sla pe această temă sau mai sunt multe de descoperit? Lipsa unor răspunsuri clare nu face decât să adauge gaz la focul curiozității, alimentând fascinația pentru viața vedetelor. Poate că într-o zi, Slatircoglu va decide să dea un răspuns definitiv sau poate că misterul va rămâne o parte fundamentală a vieții sale publice. Pascali